Salutare, deci bine ați venit la un nou episod din Minecraft. Am ajuns, apăcam pe aici, deci nu știam să schimb. Tot așa am găsit aici, de astea, o să le luăm. O să avem nevoie de ele. Da, nu cred că. Dar tot o să terminăm și noi mina asta. Avem nevoie de diamante. Și în legătură cu Minecraft nu o să-l postez chiar atât. Ce uite. Uite-mă cum îmi face mie faza, nu vrea să mai așa. Ce pui mie, ieși. Nu vede niște. Trebuie să facem niște scări. Să urcăm mai ușor. Așa. Cred că vine nașpa. Abar n-am. La mine nu se rămână așa, o să mă sepă mai la fund puțin. Stratul ăsta. Așa. Am mai mult de zavăr cu strână cum am pus acum așa, fiindcă o să avem nevoie de el. Și o să fac eu niște rost de torțe, că nu văd cam absolut nimic prin mina asta, fiindcă nu e interesant. Niște și nu știu cum o să sap eu. Și unde să fie straturi adânci. Deci, mina o lăsăm. Mai târziu, puțin, până fac rost de niște torte. O să trebuiască. Așa, acum deocamdată o să mergem să luăm covurile alea care nu ne mai trebuie nouă. Asta este casa care nu se construim. Am asta o să ne trebuiască pentru casa. Sper să ajunge o casă mai merge decât asta. Acum după ce terminăm mina o să rămână tot aici, nu o să mutăm. Așa că eu și nu știu. Poate într-o zi o să joc Minecraft cu un prieten. Arată ne preocupă-se în casă după să plec eu în căutare niște porci, faci chestia astea. Am nevoie. Și de aceea nici trebuie să trec de chestia aia, fiindcă iar am omor chestii. Încercam să găsesc o semnătă pe acolo. Banc, omorât. Doar de ce se poate întâmpla. Nu chiar să băgăm aici câteva. Asta se termină cu așa.
Să pun puțin lumină. Și facem pe afară. Vreau să fiu atacat. Du-te la mama. Ce-am săpat? Du-te la mama. Ja, Ivan. Du-te la mama, Narț. Face, acum să pot eu aici. Ce-unt? Ce acum, da? Am tăpat eu un tunel. Du-te. Adina s-a trezit. S-a trezit. What? Ce face cu zombie chestia asta? Da, și în legătură cu... Stai, bă, de ce mă plâng eu când am torți? Uite, chiar aici una. Da, mi s-a terminat deja ăla. Era și timpul. Am făcut mai multe. Deja i-am început termenul de valabilitate. Cum vreau să pun niște scări aici. Trebuie să vină frumos. O țin. Că să iasă frumos ceva din mina asta, nu că să pun așa, că căutăm doar pământ, putem găsi afară. Chestia cu animalele o să le rezolvăm după casă. Așa cred. Acum măcar o să pun puțin mina adânc. Am așa rezolvat problema cu acer, nu putem să încarc videoclipul mai mult de 15 minute, a fost schimbat contul de Google. Și gata. Tot e bine, suntem fericiți. Mă, clipul o să fie mai lungi acum, acest clip am decis să-l fac puțin mai lung. Să mă duc să iau puțin torța. Luat-mă torța, ce vreți. Aici. Ce mă vreau să schimbat presa că nici măcar nu s-a terminat. Auzi, am început pe ăla fără rost. Am să mi consume și ăla din cauză. Se rău să ghinion. Am dat și vă rog să lăsați la vlogul 1 niște comentarii, adică niște întrebări pentru Q&A și poate niște provocări. O să fac și adevăr și provocare. Bine, la canalul să fac și vlogging și gaming. De toate. Gameplay, apropo tot ce face un YouTuber. Deci, nu să facem prea adâncă, că nu o să vină bine. Așa și așa. O tortă eu fac toată mina. Cum mai zic, cum să mă mai întorc. Mai fac cu mina asta. Zombie. Este tot. Cura mamelor. Să avem nevoie de asta. Să punem aici.
ce fac. Mă, mergi. Păi, ce pui mi se fac? Și întreabă chestia asta ca prostul. Părți 5 de restul. Perfect. Chiar avem nevoie. O să am nevoie de ușă. Pat. O să am nevoie de... ce ordine. Stick. 4 torte. Perfect. Am găsit restonul ăla acolo. 16 torți. Perfect. Chiar o să am nevoie de ele. Momentan avem nevoie. Astea acum nu se trebuiască. Asta nu cred. Trebuie să cop mai am una. Pe asta mai mic cred. Stai. Puțin. Asta. Ușa n-am nevoie de ea. Nici de asta. Nu pot să dăm cu monștri. Parcă monștri cum? Da, bine. Așa, o să săpăm aici. Da. Da. Așa. E nevoie de torte? Unde am pus mă torta aia? Aia am pus-o fix pe jos pe acolo. Nu zic că o să pot să fac episodul ăsta mai lung. Deja treaba. Nu mă lasă niciun minut să filmez și eu măcar. Niște. Știți, la seama s-a făcut odată zi. Eu și eu Sandy. Ce fac mai multe. Ce să fac să închei episodul? Da, închei episodul ăsta aici. Știu, am zis că să fac mai lung, dar n-am timp momentan. Și că e vacanță de vară, dar sunt nițel ocupat. Vedeți că m-a tregat, mai trebuie ajutorul meu, ba să mă joc cu ăla, ba cu ăla și mașină vrea să zis, cum să fac acest episod, nu uitați să vă abonați, să dați un like, să arătați că mă susțineți. Și da, după Minecraft-ul ăsta o să merge vlogul 2, apoi următorul episod și mă gândesc să încep o serie nouă. La revedere!